În fiecare colț de țară există povești pe care oamenii evită să le spună după căderea nopții. Legende despre umbre care se strecoară în case, despre spaime care iau formă și despre un demon atât de vechi, încât numele ei încă șoptește frică. Samca Avestița. Astăzi deschidem ușa către una dintre cele mai întunecate creaturi din folclorul românesc și descoperim adevărul din spatele acestei prezențe interzise. Samca, numită și Avestița, este una dintre cele mai înfricoșătoare entități din demonologia românească. Un spirit rău asociat cu noaptea, boala și spaimele copiilor. Legendele ei sunt vechi de secole, transmise în șoaptă, pe ascuns și rareori povestite în întregime. Până astăzi, origini și semnificație Samca își are originea în folclorul românesc arhaic, unde era văzută ca un demon al fricii. Mulți etnologi o plasează alături de alte spirite feminine malefice din mitologiile europene, precum demonii incubatori și sucubii sau spiritele bolilor din Balcani. În tradiția românească, Samca este legată de 3 teme principale: copiii și femeile vulnerabile, spaima nocturnă, boala și slăbiciunea trupului folcloriști, precum Tudor Pamfile și Artur Gorovei. Notează că Samca era considerată cauza unor boli acute, febre, coșmaruri și stări de panică apărute peste noapte. Cum este descrisă Samca? Legendele spun că Samca poate lua mai multe forme, dar cea mai frecventă este aceasta. O femeie extrem de slabă cu părul încălcit, lung până la pământ, ochii roșii și bulbucați, mâini noduroase, cu gheare ascuțite, o voce distorsionată și șoptită, trup răsucit și mișcări nefirești. Se spune că se strecoară în casă în momente de vulnerabilitate, mai ales în nopțile adânci, când lumina este stinsă, iar casa este tăcută. Reguli și avertizmente din folclor. Tradiția populară oferă câteva reguli pentru a te proteja de Samca. 1. Nu lăsa copilul singur noaptea. Samca lovește în prunci neprotejați. 2. Ține o lumânare aprinsă sau o icoană la capul patului. Lumina și simbolurile sacre o resping. Trebuie să închizi ușa înainte de a adormi. Se spune că Samca intră doar dacă găsește deschis. Nici o oglindă în cameră noaptea. Bătrânii credeau că Samca se reflectă în oglinzi înainte să apară. 5. Nu rosti numele ei cu voce tare după miezul nopții. Conform tradiției, numirea unui demon îi atrage atenția. O poveste reală relatată în folclor. Aceasta este o relatare autentică, culeasă de etnologii începutului de secol 20 în Muntenia. Într-un sat mic de lângă Călăraș, o mamă proaspăt născută povestea că, în a 3-a noapte după ce a venit copilul pe lume, a simțit o prezență la marginea patului. Aerul s-a făcut rece, iar copilul a început să plângă într-un fel în care nu-l mai auzise. Femeia spune că atunci a zărit o siluetă foarte subțire, cu părul lung și ochii strălucind roșu în semi-întuneric. S-a ridicat să aprindă lumânarea de pe noptieră, dar mâinile îi tremurau. În clipa în care flacăra a prins viață, silueta s-a retras cu un scâncet lung, aproape animalic. A doua zi, moașa satului a venit și a spus doar atât: ai ținut lumânarea prea departe. Noaptea trecută, Samca te-a încercat. De atunci, femeia a dormit cu lumina aprinsă timp de 40 de nopți și, după spusele ei, niciodată nu a mai simțit acea prezență. Această poveste a fost transmisă în comunitate ca avertisment pentru mamele care dorm cu copilul în întuneric complet. Aceasta a fost povestea Samcăi, demonul din umbrele folclorului românesc. Dacă vrei să continuăm explorarea miturilor întunecate, nu uita să te abonezi și să lași un comentariu cu ce creatură vrei să cercetăm în următorul episod. Până atunci, ai grijă ce se ascunde în întuneric. Unele legende încă respiră.